De multe ori, influențele îți construiesc un stil în artă. Nu există niciun artist care a plecat de la zero. Toți ne urcăm pe umerii celor dinaintea noastră sau celor care merg o dată cu noi. Mă numesc Liviu Mihai și sunt artist vizual. Pot să spun că sunt norocos, de fapt, printr-o întâmplare am ajuns către domeniul artistic. Tatăl meu mai ales voia să urmez Academia de Poliție sau Academia Militară, mai exact. Eu aveam o aplecare către domeniul ăsta artistic, eram obsedat de desen, de pictură. El nu știa foarte multe lucruri despre pasiunea mea. I-am spus profesorii de desen, asta se întâmpla în școala generală, de fapt, că părinții mei nu sunt de acord să urmez artele, deși i-am încurajat foarte tare să merg în direcția asta. Și atunci a zis profesoara, păi, ia vină tu cu părinții la școală, că o să vorbesc eu cu ei. Le-am spus alor mei, sunteți chemați într-o mică audiență cu profesoara de desen ca să vă vorbească despre o anumită sugestie în legătură cu mine. Au venit, au discutat, i-a convins, spre bucuria mea i-a convins. Și uite așa am mers la liceu de artă și am început primul drum către domeniul artistic. Acum câțiva ani de zile am făcut un portret cu regele Mihai. Era al doilea portret, de fapt, care îl făcusem. O lucrare mică, de fapt. Era un salut, s-a numit Salutul Regelui. Era pornit de la o fotografie în care regele făcea un salut către mulțime. Iar peste imaginea respectivă am trasat niște dungi verticale, ca și cum regele ar fi fost închis. Și am primit tot felul de comentarii după ce am postat lucrarea că, vezi, Doamne, e o mare tâmpenie, ce interpretare asta, ați băgat regele la pușcărie, arată ca și cum ar fi închis. Păi zic că ideea, exact despre asta e vorba, că comuniștii l-au interzis, l-au închis, ăsta e conceptul lucrării. A zis bine că a fost închis, dar nu l-am închis eu, l-au închis istoria, l-au închis cei de atunci și chiar și după 90, că au fost interzis. Și deci a fost o interpretare a unora greșită cumva, nefăcând legătură cu istoria recentă legată de regele Mihai. Da, am teme recurente în căutările mele artistice. Sunt teme largi care sunt legate de om sau sunt legate de istoria noastră sau de politică de multe ori, sau o temă foarte prezentă de care mă ocup acum. Am revenit de fapt la o temă veche cu care am început, peisaj, tema peisajului. Încerc să dezvolt o serie de lucrări pe tema asta. Pare o temă facilă, dar nu e. E o temă foarte veche și foarte bine ancorată, pot să zic așa, în istoria artei.
Dar de obicei lucrările mele se învârt în jurul figurii umane, din punct de vedere istoric, politic, psihologic, cam în aceste trei teme. Sunt câteva momente în cariera mea artistică care au fost definitorii, ca să zic așa. Unul dintre ele ar fi expoziția din 2013, care s-a numit F-Line, F de la feminin. A fost un proiect despre frumusețea femeii contemporane. Un proiect care a avut un mare impact în spațiul nostru cultural la vremea aia și care m-a motivat foarte tare și mi-a creat o ambiție și mai puternică și un avânt bun. În 2014, un alt moment important pentru mine, când am câștigat la Oxford un premiu 2 pentru cel mai bun artist dintr-un târg de artă internațional. Iarăși, pentru mine a contat foarte mult, a fost o validare la nivel internațional care m-a ajutat foarte mult în cariera mea. AI-ul sau inteligența artificială, da, e un tool foarte puternic, foarte nou. Eu am lucrat în industria jocurilor video mai mulți ani de zile, sunt cumva relaxat și obișnuit cu ceea ce înseamnă digital, dar ceea ce face AI-ul acum și inteligența artificială e mult peste ce înseamnă grafică digitală, de fapt. După părerea mea, e un tool, deocamdată, care afectează foarte mult lumea digitală mai mult. Ce ține de arta tradițională, pictură, grafică, instalații de artă, sculptură, orice, nu pot să zic că are o influență directă. Dar poate să fie un tool de ajutor artiștilor, de fapt, pentru idei, pentru a explora diverse direcții. Nu o văd neapărat ca pe o amenințare, cel puțin pentru arta tradițională. Pentru arta digitală, într-adevăr, are un impact mult mai puternic, mult mai mare, dar în același timp și un mare ajutor. E o sabie cu două tăișuri, cumva, depinde cum o folosești. Până la urmă, ca pe orice altă tehnologie, tot timpul, orice tehnologie care apare nouă, are două tăișuri. Într-o parte afectează poate negativ, într-o parte afectează poate pozitiv lucrurile. Până la urmă, depinde cum folosesc oamenii și cum reușesc să o integreze. Cea mai mare provocare și cel mai dificil, cred, ca artist, este să te impui într-un spațiu artistic, cultural și să-ți faci vocea auzită așa cum ai vrea tu să o faci. E puțină junglă în domeniul artistic. E o competiție foarte mare, mai ales în ziua de azi, în contemporan. Se produce foarte multă artă, sunt foarte mulți artiști care au studiat și artiști care apar peste noapte la
la fel de talentați, ca să zic așa. Bariera nu mai e atât de ridicată în lumea artei, cel puțin în lumea artei vizuale, astfel că criteriile, nemai fiind atât de clare, de fixe și căzând, după părerea mea, aproape într-un relativism total, e foarte greu să-ți faci vocea auzită și să te impui pe o anumită platformă culturală, ca să zic așa. Și atunci ai nevoie de suport, ai nevoie de oameni care să te ajute, de galerii, de evenimente, și trebuie să ai răbdare, trebuie să tot încerci și să fii puțin obsedat, după părerea mea, altfel nu funcționează. Legat de impactul artei asupra societății, la ideea asta sunt puțin sceptic. Cred că arta nu mai are un impact atât de mare asupra societății. Arta plastică sau vizuală, artele vizuale, făcând parte din marea cultură a omului. Cultura în sine, care e un construct mult mai vast, mult mai larg, da, are un impact imens. Până la urmă, despre asta e omul, despre cultură, despre creație, inovație. Dar nu mai suntem la 1900 sau la 1600, când nu exista fotografia și arta vizuală avea un impact enorm. Odată cu apariția fotografiei, artele plastice au fost eliberate cumva de presiunea asta. Iarăși o sabie cu 2 otăișuri, s-a pierdut foarte mult, dar s-a câștigat și foarte mult. Chiar de multe ori viața mea personală are legătură directă cu creațiile mele și, sincer vorbind, nici n-ar avea cum să fie altfel, pentru că creația unui artist este strict legată de viața lui personală. Și atunci multe din momente din viața mea sau pe care le observ sau pe care le trăiesc, pur și simplu le transpun pe pânză cumva, într-un mod sau altul, sau poate iau doar niște frânturi din anumite secvențe ale vieții. Văd o lumină, văd o imagine, văd un personaj, văd o scenă, poate fac o fotografie, rețin ideea și atunci la atelier merg și o explorez cumva. Chiar am obiceiul ăsta de a face fotografii și a reține aceste imagini ca pe niște referințe la un moment dat. E foarte ușor acum să faci fotografii, ai un telefon mobil și poți să reții instantaneu o idee dacă o vezi. Iar e un mod în care lucrez, de fapt, e un mod în care lucrez și în care explorez realitatea imediată. Pot să spun că în România, în ultimii 10 ani, s-au mișcat lucrurile într-o direcție foarte bună, de fapt. E o efervescență creativă, culturală, destul de mare, exact cum o are orice capitală europeană, ca să zic așa, păstrând scara.
Dar au apărut foarte multe galerii, există mult entuziasm și asta e un lucru bun, de fapt, e un lucru foarte constructiv. Există mult entuziasm. Din păcate, se produce foarte mult, într-adevăr, asta e un lucru bun, pentru că se poate și exporta foarte mult, granițele sunt deschise acum, nu e nicio problemă. În același timp, piața din România nu e destul de dezvoltată, se produce foarte mult, dar piața din România nu poate să absorbe nici măcar un sfert, cred, din cât se produce. Și atunci, ca artist, vrei să te expui și în alte zone geografice, în alte direcții, în alte țări. Și ai nevoie și de un alt public. Iar, într-adevăr, în străinătate găsești un public gata pregătit, cu experiență culturală bogată, dar și publicul din România e foarte receptiv și deja e foarte educat. Toată efervescența asta nu poate să ducă decât la niște rezultate bune pe viitor. Pentru artiștii mai tineri, un sfat personal ar fi să fie foarte deschiși mai ales la început, la căutări și direcții artistice, să nu fie foarte fixiști cu anumite idei sau tehnici sau stiluri, pentru că sunt într-o perioadă în care doar acumulează cunoștințe și ar fi prea devreme să se poticnească în ceva limitat, într-o formă limitată. Am văzut că sunt artiști care se gândesc deja la un stil, își caută un stil. Mi se pare prea devreme, mi se pare prea rapidă căutarea asta și puțin superficială. Să aibă răbdare, lucrul e cel mai important, să studieze, să lucreze, să caute obsesiv. De fapt, creația și lucru, producerea actului artistic repetitiv, obsedant aproape, e după părerea mea cel mai bun exercițiu. Da, mi se întâmplă tot timpul să intervin peste lucrări și peste unele total, adică pur și simplu nu mai îmi plac și lucrez altceva peste ele. Am foarte multe lucrări, pot să recunosc acum, foarte multe picturi în care sunt 2 sau 3 picturi în lucrarea respectivă. Peste 100 de ani o să le vadă la curazele X, probabil.